Deci, atenție foarte mare. Deci, haideți să vă spun ceva. Mama mea a descoperit o pisică care are 8 puiuți. Doi i-a dat la țara, sunt foarte bine și într-o seară când am vrut să îi verificăm, ghiciți ce? Au dispărut și o vecină i-a luat și deci noi ne-am panicat atât de mult. Deci eu am început să am o criză de plâns aseară. Și când a întrebat-o pe vecina, o vecină așa mai în vârstă, cu 2 căței, i-a luat în curte. Și când eu am fost plină de fericire și azi când mama mi-a spus că sunt la un bloc de la bulevard, i-am zis, mami, vreau și eu să vin. Gen așa eram. Și am mers. Și a pus într-o crăpătură și unul a mers într-o găurică și a plecat tac prin găurică. Ăla e explorator. Și ăla negru cu alb. Cel negru cu alb este cățărător. Ding, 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 ding. Așa. Și miau. Și am pus acolo și cam da. Exemplar despre pisicuți. Și o vecină de-a noastră a vrut să o ia pe cea care o ajuta pe mama. Doar că păr pe masă. Avea foarte mult păr pe masă pentru că aia, care e cea mai frumoasă gri, veveriță, adică cu coadă de veveriță. Lasă foarte mult păr, dar am reușit să o iau de 2 ori în brațe. Da. Și cam da. Exemplarul despre pisici a fost terminat. Sper că v-a plăcut acest video și să dați like și subscribe. Și dacă strângem 1.000.000 de subscriber, o să fac o filmare cu pisicuții și o să vi-o arăt de pe telefon, pentru că n-am cum să iau tableta afară. Și da, ăsta a fost exemplarul despre pisicuții mei din cartier. Dacă vreți să adoptați unul și mă știți din cartier, apelați-mă! Vrei o pisicuț? Apelează-mă!